Da, dar e scumpă, nu e ok. Nu vorbesc serios. Nu glumesc, toată lumea care vine azi nu plătește. Salutare și bine v-am găsit pe Coasta de Est, locul în care mașinile vin și pleacă mai ceva ca trenurile în Gara de Nord. Ideea clipului de astăzi ne-a venit din dorința de a ajuta un prieten. De fapt, un client care ne-a devenit și prieten pe parcursul colaborării, ca să zicem așa. Și-a luat mașina asta de puțin timp. Golf, un Golf 516 FSI. A avut chestiile clasice de făcut pe care le face oricine când își ia o mașină, o revizie, o plăcuță, bascule și tot felul de chestii de genul ăsta, micuțe să zicem. Dar bineînțeles, puse cap la cap, au însemnat ceva. Câteva luni mai târziu a început să îi se audă distribuția pe lanț. Din păcate ne-am dat seama că se aude și variatorul. Bun, deci mai exact a avut așa. Distribuție pe lanț cu tot cu variator, care cine are mașina asta știe că ustură. Înlocuire burduc de planetară, reetanșare baie de ulei, înlocuire racord flexibil. A avut mai multe chestii. Doar manopera pentru lucrarea asta este în jur de 2000 de lei. Ținând cont că știm că Sorin are o perioadă un pic mai proastă din punct de vedere financiar, am luat hotărârea ca manopera pentru mașina lui să fie gratuită. Doar că el nu știe chestia asta. El la sfârșitul zilei de azi o să vină să plătească toată lucrarea cu tot cu manoperă, doar că o să aibă surpriza să afle că este gratuită partea de manoperă. Pentru că am luat decizia asta, am zis, hai să facem altă treabă. Mai mult ca sigur că or să apară comentarii, să zicem, și din partea voastră, și din partea haterilor. Bă, dar stai așa că e prieten cu voi, dar de ce să... Na, nu să pune că e prieten cu voi, v-ați înțeles, sau cine știe ce. Așa că am luat hotărârea, toată ziua, astăzi, tot ce se face la mașini va fi gratuit. Partea de manoperă va fi suportată de către noi. Și o să avem un BMW care trebuie să apară cu revizie, o să mai avem un Renault Megane cu discuri și plăcuțe spate de alea cu tot cu rulment, o să avem un Accord cu o revizie. Deci o să vină clienți normal la service care vor afla în momentul în care vor ajunge sus să achite că manopera e zero. Și vom și filma pe toți cu camera ascunsă, iar la finalul zilei, când vor veni să-și ridice mașinile, le vom cere acordul și, na, că poate nu sunt de acord să apară sau să fie filmați. Deci, să sperăm că or să fie toți de acord și o să le vedem reacțiile tuturor. Să intre BMW-ul, zic? Hai! Asta cere domnul. Aia revizie, bănuiesc. Și asta are revizie de garnitură de capac. Da, lungă. Și pe lângă garnitura de capac mai avem astea. Garniturile de la șurubul, uile de la capac. Da. Așa se ia cu tot. Da, doar că în kit nu vine complet. Gen în kit. Culmea că pe la șuruburile le pierde o grămadă. Da. Și e valabil pentru mai multe mașini, nu doar pentru asta. O să facă mișto de tine acum. Tocmai mi-a zis, adică, tot ca să știi. De ce? A sunat 99, își băia pantalonii înapoi. Bambi dă căprui. Știi de ce s-a trezit de dimineață? Din greșeală. A simțit miros de 25. Benzină, frate. Altceva? Altceva. Da, știi și cu balustradă asta să țină oalile. Bă, păi ăsta dă și în mine și în tine și nu zicem nimic. Diesel. Benzină, frate, și noi? A, da. Mi-e simțit. Și un diesel. Și el are diesel. Soare pe pot fixa, dar la fundul mașinii lui nu. Nu se vede de fund. Notați. Facem un tricou la soare. Băi, știi cum arată un tricou cu mașina lui? Cam așa. Uite cam așa. Asta, sau așa. Sau la mine. Că nu se vede de fund. Acum o să zic că chiar așa e.
Cenzurăm asta, nu? Nu. Nu știu dacă sunt bine. Știi că și-a conectat mașina roșie, cu negru, cu alea. Păi era roșie inițial. Ba, Dacă am început dimineața în față. Modelul a venit după aia. lasă, măcar arată bine, în față. Vezi că e roșie. Are mașina la vânzare, chiar vreți să stricați toată treaba. Da, ce mă, că e de la putere ești. Da? De cum și putere. În majoritatea cazurilor. Hai că m-a luat tare. Hai că plec. Ce e aici? Tu că-ți bune și Bă, filtrele la ceva. Eu zic că l-a scos și a făcut așa, știi? Știi ce zic? A Da, călcat, dar nu vedem urma. a călcat în ceva și nu vrea să recunoască. Da. Dar e De la ciudat mine că în rest nu e, adică nu... Cum nu e în rest? Eu ce e aici? Are 7 straturi de praf. Bă, face omul de râs, bă, e... Bine că nu se vede, numărul, nu, n-am. București, X, Y, Z, 0. Păi cred că-i comandăm un... Nu? Păi Sau trimit, fi rău. O măturică. îi trimit o poză. Sau poți să-i pui o cârpă acolo. Bă, o să zică lumea că ieri, o să zică Ce că mai e fi shaker. o cârpă ca enență, nu zică lumea Comentează că... la care filmează în continuu. Da, aia e. Dar în spatele camerei nu e nimeni, camera merge pe niște șine din astea pe aici și Și e se aude de undeva de Iurica acolo. de la recepție în stație. E zi micule, ceva deranj? O fi friendly pe spate, doar că dacă nu și... Și că trepidează, la 150 cum pui frână trepidează. Păi discul ăsta nu merge să mai pui un curând de plăcuță. Doar dacă dai așa cu degetul. Se vede de aici, că reinele de la satur. Înțelegi? Și are și față, dar fața are mai puțin. Recomandarea mea ar fi și față și spate. Dacă tu aici uite pe interior, la disc, vezi cum calcă plăcuța? Plăcuța calcă prost. Aici se calcă pe rugină, aici se calcă pe rugină. În partea asta altă calcă la fel, vezi? Pe rugină. Da, nu calcă pe tot discul. Și așa e mic, după ce că e mic, mai calcă și e 75%. Curățel? Aș putea spune destul de curățel. Da. Ei, uite pe aici, era wood. Se vede? Asta era wood. Da, păi și asta e mezit foarte puțin. Asta, uite, încă foarte puțin. Adică ușor, ușor. Da, dar aici începuse... Acolo e cel mai rău, da. Bă, comparativ cu ăla de pe clipul trecut, Asta arată mult mai bine. ăsta e mai curat, adică n-are depuneri. Ăla am văzut că avea depuneri. Bine, are și ăsta câteva, dar mai puține, gen. Uite, vezi? Ăsta a stat în barbotaj, balbotaj sau cum se zice. Da. Și ăsta nu. E... Da, e strict ce zicea Vale cu capacul. Numai că aici, na, arată bine. Da, mi le spun dicării. Da? Da, micule. Asta? Da, avem un Renault Megane cu faimoasele discuri spate. Știi de ce zic? Da, cu rulment.
Da. Că știi, cam la orice mașină zici, bă, schimb niște discuri și plăcuțe spate, numai că nu știi de ce e ustură. Că vin cu tocuri noi. Ia fi atent la acolo. Discul. 9 pe 9. Plăcuță. Deci am mers pe fier pe fier. Am mers ca lumea. Aici, întotdeauna recomandat ar fi, când se schimbă plăcuțele, să se ridice un pic garnitura și se face niște vedeu. Nu afectează pe nimic, ba dimpotrivă, îl greșează pe el când îl împinge la unt. Așa o să facem și aici. Vom iei fierul. Ridicăm puțin garnitura. Cu grijă să nu o ciupim. Băgăm țeava la vedeu. O băgăm adânc, țeava, o băgăm. Pa. Și noi așa cum o să strângem, pistonul intră înăuntru Să învârte și intră și niște vedeu. Și îi dăm și aici la unde acționează cablul la frântimână. El merge ok. Dar tot așa, îi facem o mentenanță. să țină mai mult. Da, să țină mai mult. Să prelungim un pic viața în fier. Bă, băiate, discul a tras suficient. Gata, pot să spăl dacă pământul se duce. Care pământ. Și să curățăm pământul de acolo. E un nepostie? Da. Spălți în... Foarte trei. Aici mai avem tot și o garnitură mică. Am căcat-o și pe asta, dacă se vede. Nu vrea să vede. Fac. Și avem și aici niște video. Deci nu afectează cu nimic, ca să nu săriți în capul meu. Foarte trei rof. Gata? Da, avem și o plăcuță care se încăpăținează să iasă. Da. Mă stic ca un opresc pentru împingem pistona și eu să o scot discul. La modelul ăsta, cam la orice Renault, discul este cu tocul urmeni. Bă, și dacă Nu l-ai nu era... scos cu una. Cu mâna l-am scos, mă, știi, mi se pasă. El este Bogdan. Când vorbești la... Bă, mă, crezi că eu am văzut când vorbea la telefon și a dat așa pulsul străzii? Bă, într-o zi, când căuta toată lumea, unde-i Bogdan, unde-i Bogdan? Vorbea la telefon, era la câteva. Asta e... și nu doar Bogdan, ci și Gabi. Nu e așa, de nebun. Așa de la? Așa e, nu? Dacă... Nu, prieten, dacă tu îl întrebi, nu știi ce am întâmplat. Nu, dacă tu vorbești cu el o oră, ajungi la tineretul. Păi ce, cum am ajuns aici? Și după aia trebuie să mai suni încă o dată ca să se întoarcă înapoi. Da. Băta aia nu e de la motor, e de acolo, de la mine. Bă, s-a întâmplat un fel motorul ăsta. Da. Benzină aspirat 6 bucăți. Eulu. Deci, rumentul, discul. Cu tot. Greu. Ai îmbătrânit? Reviziune, da? Revizion. 1, 2, 3, 4, 5. Da, la asta nu e prin interior? Pe 5 că e în direcția aia. Da, Costi! Da! atât. Era probă de microfon. Probă de urechi. Și-am centrat și-ai dat la poartă. Ia. Și aici încă o revizie.
Ori, undă. Ia mi te-am. De? Babau? Babaul ăla de ascuns acolo în spate. Filtrul de motorișcă? Ăla e primul lucru pe care vreau să-l fac, dacă l-am făcut pe ăla. Restul e minciună. Și trebuie să-i scoți toată cărcătura. Altfel n-am cum să ajung acolo. M-au zis ceva? Un tampon. Lasă-te grea, Florico. Lasă-te grea. Ba. Ah, ăsta e. Gata. Ce ai tu nevoie să accesezi? Da. Uite, mă, micule. Da. Înseamnă că-s de acolo. Mi-a pus și etrierul, dacă e. Etrierele. Un etrier, două etriere. Etrierurile. Rurile. Zi-mă, Bogdan. Un etrier, Un etrier, două etriere. sau două etrieri? Două etriere. Vilebroken. Chiu lasă. Mai zi, Dragoș. Un etrier. Volant. GMV. Un etrier. Două. Etrieri. Da. Două fiind la... Două etrieri, s-au auzit de acolo. Sau, Alo. sau două etrieri. Două etrieruri. În mintea lui Migu se întâmpla ceva acum. Se învârteau un pic rotițele. Că s-au schimbat și discurile. Gata. Ce plăcut. Locul normal. Bă, dar asta cum se pune? Că e schimbarul menții sau discurile? Ambele. Și a făcut Migu o mică ghidul și erau blocate, nu? Cablurile. Și le-a deblocat. Înseamnă că a ajuns și la concluzia că nu trebuie să înlocuite dacă le-a deblocat. Dacă erau praf, n-avea ce să le facă. Migu Că nu ținea frâna de mână. tăticul când- la macarale și frână. Da. Cablagiu și macaragiu. Da. Tot ce cu giu. Nu mai l-am prostit, merge mintea. Nu mai l-am prostit, dar mi-a plăcut delay-ul ăsta. Unde ascundem, mă, ceva rare și mașina asta să nu găsească un... Că l-am văzut că are sticker cu 10 cai. Da. Și mai dă și ăsta 2 cai de nu știu. Și să-l ascundem pe ăsta. Mai e un tricou de ăsta la motul de ediție limitată. O să ne înjure lumea. Nu prea se găsesc. Sunt speciale pentru noi astea. Pentru patronul. Dar nu știu unde să-i le ascundem. Vreau să-i le ascundem. Umblă el aici, la roată? Ai umblat, mă, la roată sau acum ai văzut în timpul clipului? Eu cred că acum în timpul clipului ai văzut. Mereu un circuit la roată. Da, și să mișcă. Ai nu umblă neam aici. Nu? Și cu tot cu sticării le-ai pus, nu? Da. O, mai curge mult uleiul ăla? Curge. Bine. O să curgă mai repede. Suflă în cap acolo. Ce silicon de care? Nu-i silicon, ca să nu induci lumea în eroare. E vaselină siliconică, specială pentru garnituri de cauciuc. Mai tatu. Așa frumos ai zis. Ia uite ce găsit acolo. Un filtru de motorin. Ai pescuit un film. O să și cumva pescuit duminică. Pe BMW stă, mă, pe BMW stă. E banii pe aici și stă Honda. SLY, ăla e. Ce? 5 km. Idei, să vin sus? Aici e de fapt recepția, că aici avem aer, vară și căldurea.
Ia-mă, te rog. Asta e revizul. Asta e ce s-a făcut la mașină. Ok. Aici ai piesele și aici ai manopera de la ce s-a făcut. Ok. O să fie 631 de lei. Asta o să rămân la tine. Cu ce s-a făcut la mașină, seria trecută, kilometri, modul, ștampila noastră. Păi și eu te scuze fata? Da. Nu era mai mult. Știu, dar astăzi s-a ales o specială și monopera o să fie 0. E de ce? Nu pot cum este. Da. Am ales rândul o zi să fie monopera 0. Deci o să fie doar 630. Știu că e o vreme ploioasă, nu e chiar ce trebuie, dar... E bine, nu? Este pleciul. Da. E ok. Păi și dacă vreau să fac cinste la băiești, Bă, asta e separat, nu e pe deviz, ce e pe deviz asta... deci pot, nu? Da, bineînțeles, nu e nicio problemă. O să fie personal. Și pentru toți băieții, să luați cafea pentru vlog, să... Luăm 2000 cafea. Mulțumim frumos. Și o să revenim aici cu devizul, cu oferta pentru ce mai găsit băieții. Și la deviz pe plăcuțe, dar acolo poate ne mai consultăm, poate vorbim pe o noață. Păi da, dar să vorbim și, nu știu, gen câteva apropiat, poate luna viitoare sau... Bine, păi hai că și eu jos. Și... poate și eu să... A zis, nu mă grăbesc. Și a venit între timp celălalt. Și acum dacă coboară unul super bucuros jos, o să afle unul de la altul. Păi nu mă, că după aia nu mi-e rușine să-i zic. Păi nu mă, dar nu știu cum. Nu, tu n-ai înțeles. Urcă primul și jos când a zis, nu ți-e rușine să-i zici bătași în voi, că mai e unul. Nu plâs. Da. Știi? Veganul? Da. Să stau eu, mai bine? Cred că ar fi vreo ceva mult. Nu știu. Sunt tare. Nu. Așa. Bun. Aici avem monopera și aici avem piesele. Păi de ce? Păi, așa. Eu am așa să vă prezint, că nu... Da, mă, deja pe felul următor. Noi am făcut astăzi o zi în care nimeni nu plătește, adică... Da, dar e scumpă, nu e ok. Nu, vorbesc serios. Nu glumesc. Toată lumea care vine azi nu plătește. Nu glumesc. Da, nu știu să zic. Nu glumesc. Da. Tu mai ții minte clipul ăla nostru mai vechi? Da, știu. Păi acum ești... Nu glumesc, serios. Mamă, cât de tare. Da, mulțumesc mult, dar nu știu nici la jos, dar nimic gratis. Da, mă, stai liniștit, dar nu e... Na, e... Cum să zic, e o bucurie și pentru noi când putem să facem chestia asta, adică nu te... Mulțumesc tare, nu știu, nu mi-a dat nimeni nimic, adică gen... Am fost de mic singur și adică de singur, dar am luat totul. N-am luat de gata. Și cum mă curem așa, nu știu. Stai liniștit că nu trebuie să te revanșezi. Nu știu, habar n-am. Te mă la clipuri. Mulțumesc mult. Cu mare drag. Și acum nu știu să... Păi și acum însemnezi de aici unde vezi. Ăsta e altul. Ăsta e al nostru. Mulțumesc. Și cam atât. Poți să-ți anunți acolo, nu, da? Salutare că Lucină. Nu știu, foarte emoționat, nu mi s-a întâmplat niciodată asta, adică... Stai liniștit. Și e o chestie care mă cam secat, adică... Știu. Da, aș avea o rugăminte dacă se poate... Mie cu mașina aceea, Da? se poate uita sau să asculte cineva, nu știu, cu critul ăla... Hai că ne uităm. Hai să mergem. Da, mă. Nu, o nimic cu gratis, gen. Nu, stai liniștit. Deci eu venit când am la mesaj și i-am zis că haide... Nu e nimeni aici. Dacă n-ai camere și microfoane, poți să zici orice acum. Bă, e groasă și cu păr pe aia. Aoleu. Da, mă, bine că am schimbat și garniturile alea de la capac de acolo, de la șuruburi. Păi, ale erau buba. Ăsta e defuzul, Ok. piese și aici e manopera. Ok. 315. Cum o Azi 305? ai tras un băț mai lung, măcar, și manopera e 10. Bă, ești nebun?
Mamă, mi-ai dat cea mai tare veste, ești de bun la cap? Nu pot să refuzi pentru că s-a decis. Am înțeles asta. Mamă, când aude mama că m-am întors cu 3 milioane acasă, zice... Păi e posibil să audă că în momentul în care intră zice ceva de cameră și microfoane și avem. Deci cine să mă întâlnit, Da. Un Honda. Victor, nu? Da. E pregătit de viziuni. Bun, hai cu piesă și o mână. O să merg la tracțiune și mie. Stai, unde? Aici? Undeva în jurul. Asta e de viziuni. O să fie 555, ăsta rămân la dumneavoastră. Stai așa. Și manoperă și asta sau asta de vizual pentru piese? Nu, este și manoperă, dar astăzi este manoperă gratis. Mergi într-o zi în care e manopera 0. Păi? Facem un clip cu treaba asta. Astăzi o să fie manopera 0. Cum să faceți? Restul la Bogdan, că nu am mărut. Să sperăm care el. Cai de pișu camera acolo, în proiecție. Mersi, da. Și... Salut, hai să mergem. Clar. Era praf, Era praf. Așa. Mă gândesc că am adus toți banii, că m-am împrumutat și i-am avut pe toți. Deci, avem așa. Aici sunt toate piesele. Da. Și aici e montră. Cum o manopera, că e 0? Da. Am Bogdan, trebuie să dau ceva și la băieți. Nu glumesc. Și că trebuie să dau în total 4400? Da, mă. E ok. Azi facem un clip Da. în care toată lumea care vine la service are manopera gratuită. Am înțeles. Inclusiv și tu. Ca ideea cum am filmat. Da. Serios vorbesc. Da? Ok. Ce să zic? Mersi mult de tot. Cu plăcere. Ce? Mă ajută mult chestia asta. Și... Mă bucur. Da. Dacă te deranjează că filmăm sau ceva, adică... Nu este absolut deloc, nicio problemă, da. Ce să zic? Mersi. Ce să zic? Cu plăcere. Nu trebuie să zici nimic. Mersi. Mă bucur că am putut să te ajut. Ce să zic? Că bănuții? Da. Două. Și ăștia te rog să-i dai tu la băieți. Da? Bă, ce mai nebunit la Pe cap? bune. Nu. Pe bune. Bă, tu ești normal. Hai, da, pe bune. Nu. Mersi frumos. Bă, păi dar uite cât e aici. 700 de lei. Cum mă 700 de lei? Ești nebun. Sorine, ia, nu glumesc, jur. Ok. Păi nu, dar Mersi nu... mult de tot. Cu mare drag, dar nu-i nevoie, adică îți mulțumesc și băieții, dar asta nu e o sumă care se dă... Mersi. Na, înțelegi ce zic? Bogdan, mersi mult de tot ce Cu plăcere. Da, era. Ce asta e. Mersi, Doamne ajută. Sănătate mult. Așa, să un pic ca să-i las Sorin. Și 2 pici, nu e problemă. Și 2 pici. Și asta este la tine. Avem piesele și revizia și verificarea. Și ce zici tu? Cât zici tu că e atâta? Și monopera. Păi nu mai știu, ți-am dat și pe mine sau nu ți-am dat pe mine? Nu mi-a dat pe mine. Îmi zisese ceva Gabi la telefon de 880. Păi da, dar s-a întâmplat o explosiune și atâta este monopera. Am înțeles. Serios. Am stabilit, tu mai ții minte clipul ăla mai vechi al nostru cu când a fost într-o zi totul gratuit? Da. Acum se filmează încă unul. Jur. Bravo cu asta. Jur, pe bune. Super tare. Dai și mie o semnătură pe O persoană fizică. așa. Facem. Pentru băieți îți dau ție sau? Cum vrei tu? Păi mie îmi sunt indiferent. Poți să le dai și tu, nu mă interesează. Cum procedați voi de fel? Nu, mă, cum vrei tu, poți să le dai tu dacă vrei. Asta o să rămână la tine. Ok. Bă,
Na, Foarte tare, mersi frumos. cu plăcere. Da. Mă bucur că am putut să facem asta. Bine că existați. Mulțumim. Hai să că ușor de tine. Bă, fix voiam să facem încheierea și am primit de la Sorin un mesaj. Adineauri. Dan, eu încă sunt surprins pentru gestul pe care l-ați făcut. Vă mulțumesc tuturor și ce să zic, vă mulțumesc. Încă era blocat. Vezi? Bă, nu știu, mă bucură maxim chestia asta că putem să facem posibil așa ceva. Bă, și ca idee, trebuie să-i anunțăm și pe ei care e faza cu Sorin. Sorin e un prieten mai vechi de al nostru și el e electrician. Nu de mașină, ci de casă. Adică, cum numești, mă, cum îl numești? E electrician. Da. Nu de mașină. Și ideea e că ne-a făcut toată instalația electrică din service și a ieșit totul super bine. Sincer, a venit și la noi acasă, la câțiva dintre noi, să facă anumite lucrări și am fost super mulțumiți cu toții. Ce e mișto la el e că e un electrician din 2021, nu e un electrician de ăsta clasic care schimbă două siguranțe și pune un bec. Adică a făcut și tot felul de chestii smart și pe aici, adică nu știu, lumini cu senzor, chestii cu trese, nu mai contează. Ideea e că m-am gândit dacă noi avem încredere. Știi că am zis chestia aia, că în general, adică canalul e despre mașini, dar e și despre oameni din când în când. De ce Micu mănâncă acum și face zgomot în bucătă? Micule! Să-ți fie de bine! Să-ți fie de bine, dar fă liniște un pic, că suntem serioși! Fă liniște! A oprit apa. Bun, deci după cum ziceam, canalul ăsta este și despre, adică este despre mașini, dar de multe ori este și despre oameni. Și ăsta e unul dintre cazurile alea și sincer apreciem maxim și noi tot ajutorul pe care ne l-a oferit Sorin de fiecare dată, credeți-mă, toate luminile, s-a cocoțat pe schele, pe aici, a tras cabluri de net, de nebunii, de, nu știu, senzori, pe la, cum se cheamă, pe la baie totul e pe senzori, acolo în depozit, nu mai contează, a făcut o grămadă de chestii pentru noi și chiar apreciem maxim și am vrut să facem și noi pentru tine, Sorine, chestia asta, dar cu ocazia asta, dacă tot lucrează atât de bine, m-am gândit să-l, cum să zic, să-l promovăm și față de voi, adică dacă noi am fost atât de mulțumiți de tot ce face el, poate veți fi și voi, deci care aveți nevoie de un electrician pentru diferite chestii, ori mai simple, ori mai complexe, bă, trebuie să-și facă pagină de Instagram, mă, Sorin Electricianu, mă. Vali Mecanicu, Sorin Electricianu. Deci dacă nu-și face pagina asta de Instagram, înnebunesc. Serios. Stăm cu gura pe el. Serios, Sorin Electricianu, sună genial. Deci lăsăm neapărat aici numărul de telefon al lui Sorin. Deci ce vedeți în zona asta este numărul lui. Ai nevoie de un electrician, apelează aici. Dacă ai nevoie de un service, găsești un Colentina. Uneori suntem aglomerați și sperăm să aveți înțelegere. Am uitat să-i mai anunțăm de chestiile de pe shop. Mai este o grămadă de chestii pe shop mișto. Lăsăm și un link cu shop-ul jos în descriere, cu șepci, cu tricouri, așa. Dacă v-a plăcut clipul de astăzi, știți ce aveți de făcut undeva în partea asta. Aici mai sunt niște clipuri tari. Hai să mergem acasă. Pa, pa!